În fiecare lună se cheltuiesc în jur de 20.000 de lei pentru hrana celor 450 de câini comunitari din adăpostul primăriei. De aceea, reprezentanții adăpostului s-au gândit la o soluție de reducere a cheltuielilor. Hrana va fi preparată în bucătăria proprie de personal calificat. În scurt timp o să gătim hrană pentru animale. Avem aici mașina asta dotată, care punem o oală de 10 kg și fierbe în 7 minute. În plus, peste puțin timp, pisicile străzii vor avea și ele un loc al lor. După Paște o să terminăm întâi adăpostul pentru pisici, deci nu vom prinde pisici în oraș, doar că dacă cineva vrea să îi abandoneze, pui să le putem asigura un spațiu adecvat. În planurile de viitor ale șefului adăpostului mai este inclusă și construcția unei pensiuni pentru câini. Practic, proprietarii care nu pot avea grijă de animale cât timp sunt plecați din oraș, le pot lăsa la adăpost unde vor primi cea mai atentă îngrijire. În curând, la adăpostul pentru câinii comunitari va fi construită și o pensiune, de data aceasta pentru câinii care au stăpân. Când pleci în concediu, să ai unde să-ți lași câinele în siguranță, cu spații de joacă pentru câini, cu tot ce trebuie. Știu că pare greu de crezut, dar va fi. Întreaga investiție va fi suportată din fondurile primăriei și ale reprezentanților adăpostului.